Bună ziua și bun găsit la Transilvania la zi. Clujul a pierdut bătălia pentru titlul de capitală europeană a culturii în 2021, dar sperăm că nu a pierdut și războiul. Acesta ar trebui dus acum pe toate fronturile și de autoritățile locale și de cele județene pentru dezvoltarea infrastructurii culturale, în primul rând. Vom afla care sunt planurile acestora în prima parte a emisiunii. Tot astăzi omagiem 150 de ani de la nașterea poetului George Coșbuc, cel care se autodefinea ca fiind suflet din sufletul neamului românesc. De la poetul țărănimii, rămânem în zona satului românesc, de această dată cu niște meșteri populari care, împreună cu designeri vestimentari, au încercat să valorifice motivele tradiționale, să le reinterpreteze și să le includă în ținute vestimentare contemporane. Ei bine, dacă nu vom fi capitală culturală, măcar suntem capitala fotbalului. Cu mai puțin de 3 ore înaintea meciului împotriva Greciei, ultimul din grupa 3-a de calificare la campionatul european de anul viitor, încercăm să vedem care sunt șansele echipei naționale feminine de fotbal a României să se califice la turneul final sau măcar să intre la baraj. Dar mai întâi vi-l prezint pe partenerul meu de dialog, jurnalistul Ovidiu Cornea de la Monitorul de Cluj. Bună, Ovidiu! Bună ziua, bine v-am găsit! Cu ce subiecte? Care ar fi știrile zilei? Păi cred că un subiect pe care îl simțim, ale căror consecințe le simțim tot mai mult și nu trebuie să fii ziarist să le simți, trebuie să fii clujan simplu, e totuși combinația aceasta între ploaie și blocaje excesive în trafic. Deci la tot pasul oameni care se plâng de lucrurile astea, distanțe scurte, în timp foarte lungi, rămâne o problemă. Mă bucur de prezența domnului viceprimar în studio, chiar dacă tema este alta, dar chiar cred că e o temă foarte fierbinte și de câțiva ani deja știm. Și a doua temă este care pune, să zicem, la propriu și la figurat pe jar multă lume. Sunt aceste propuneri noi ale doamnei Aurelia Cristea, inițiatoarea celebrei legi, prin care ar putea fi acum interzis fumatul în anumite condiții și în mașinile personale. Deja ai mare agitație pe rețele sociale, în alte medii. E un subiect care va face cu siguranță vâlvă în continuare. De văzut cum va trece până la urmă, în ce formă, de Camera sigur, Deputaților. Și în primul pas, din câte știu, a fost într-o formă și s-a mai amendat. Și de multe ori se întâmplă așa. Dar oricum, propunerea de la care se pleacă e una foarte, naște foarte multe discuții deja. Eu îți propun să trecem la primul subiect și să aflăm care au fost reacțiile clujenilor după ce au pierdut titlul de capitală europeană a culturii în anul 2021. Vestea i-a luat prin surprindere până și pe membrii asociației Cluj Capitală Culturală Europeană, cei care timp de 6 ani au făcut tot posibilul pentru a câștiga acest titlu. Decizia juriului i-a surprins pe toți. Unii clujeni au fost extrem de dezamăgiți, în timp ce alții încearcă să se consoleze cu gândul că evenimentele culturale vor continua. Sunt puțin dezamăgită, sincer, nu mă așteptam. Eu sunt timișoreancă și am făcut aici facultatea de geografie și am revenit la orașul pe care îl iubesc din timpul studenției. Sincer, ele au un titlu așa onorific, dacă vreți, și evenimentele de genul pot continua. Nu a câștigat acest titlu pentru că deja este, deci nu mai avea nevoie de titlu, în concluzie. Ce a pierdut mai exact Clujul? Vom afla în săptămânile următoare după ce juriul va face publice criteriile de departajare. În aplicația pentru candidatură au fost trecute aproximativ 20 de proiecte orientate pe 3 linii principale. Transformarea orașului în oraș reprezentativ în arta contemporană la nivel european, îmbunătățirea relațiilor dintre comunitățile orașului și promovarea industriilor creative. Un alt proiect al asociației era promovarea activităților culturale pe Someș și a celor din sistemul medical. Reprezentanții asociației Cluj Capitală Culturală Europeană 2021, alături de municipalitate, vor decide zilele viitoare dacă proiectele din aplicație vor fi implementate. Alături de noi se află acum domnul Dan Tarcea, viceprimarul municipiului Cluj-Napoca și Florin Moroșanu, directorul executiv al Asociației Cluj-Napoca 2021, Capitală Culturală Europeană. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua! Bună ziua! Începem cu domnul Moroșanu.
V-ați așteptat la un astfel de deznodământ? Nu, eu nu am așteptat. În tot acest interval de 6 ani am fost în această competiție și nu război, pentru că n-a fost chiar atât de n-au fost tabelele chiar atât de implicate pe poziții divergente încât să spunem un război. A fost o competiție. Ei, în tot acest timp am avut convingerea că avem o aplicație care poate să câștige, că avem o echipă care poate să implementeze proiectul și, bineînțeles, un oraș care este pregătit pentru implementare. Evident, fiind într-o competiție în care sunt 12 voturi, s-a întâmplat să la vot să fie o decizie foarte strânsă și acesta este rezultatul ei. Vi se poate reproșa ceva? Cu siguranță. Obiectivele care erau trasate inițial, revăzute de comisie, s-a făcut totul? Din moment ce nu am câștigat, cu siguranță ni se pot reproșa lucruri, dar din punctul meu de vedere, nu știu, dacă ar fi să dăm timp înapoi, nu pot să-mi dau seama nici astăzi ce ar fi trebuit să facem noi ca și echipă ca să câștigăm această competiție. Am avut un proces care în cei 6 ani noi am simțit cu toții și cred că și clujenii au simțit că orașul s-a schimbat. Dimensiunea și vitalitatea culturală a orașului a crescut în acești ani, nu spun datorită nouă, ci datorită relației pe care am avut-o cu administrația, cu operatorii culturali, cu instituțiile de cultură. În tot acest timp au crescut bugetele din partea administrației, s-au schimbat regulamentele pentru finanțarea operatorilor culturali și toate aceste chestiuni, plus multe altele, au făcut ca orașul cu adevărat să se schimbe în acest interval. Dar probabil că și schimbarea aceasta, nu știu, poate am luat și noi prea în serios această competiție și am adus orașul poate mai repede acolo unde ar fi trebuit. Interesant acest punct de vedere. Domnule viceprimar, ce nu a avut Clujul pentru a câștiga? Așa cum spunea și domnul Moroșanu, la momentul de față este complicat să spunem ce nu a avut Clujul, pentru că vom ști abia peste o lună sau o lună și jumătate care au fost motivele pentru care sau care au fost diferențele pe care le-a avut Timișoara față de Cluj. Din punctul meu de vedere, programul a fost unul coerent. Datorită acestui program, astăzi Clujul are o strategie culturală coerentă și un plan de implementare a ei. A fost foarte bine că am început și am candidat pentru Cluj, capitală culturală a Europei. Ne-a obligat asta să facem și ne obligă cu atât mai mult, datorită faptului că am pierdut, ne obligă și mai mult să ne implicăm mai mult și să ducem la bun sfârșit proiectele pe care le-am început. Sunt niște proiecte importante pentru municipiul Cluj-Napoca, niște proiecte vitale care trebuiau puse în aplicare și datorită acestui fapt am reușit să le punem pe tapet și avem practic ceea ce să facem în următorii ani. La această competiție aș spune că nu am pierdut titlul, ci nu l-am câștigat, este o diferență de nuanță, pentru că în această competiție există doar învingători, sigur Timișoara are și recunoașterea internațională pentru acest lucru. Felicit Timișoara, felicit timișorenii, le doresc succes, dar în același timp și noi am avut foarte multe de învățat. Ne-a obligat în același timp să creștem bugetul de investiții pentru cultură, pentru ONG-uri, în ultimii 10 ani de la 300.000 de euro la aproximativ 3 milioane de euro și toate eforturile astea le-am făcut pentru ca noi să avem o șansă de a avea și recunoaștere internațională. Nu s-a întâmplat lucrul ăsta, o să analizăm în detaliu ce putem să îmbunătățim, ce alte proiecte putem să includem în proiect și să-l ducem până la urmă la bun sfârșit. Aș vrea să-l întreb ceva pe Florin Moroșanu. Deja în diferite medii, foarte multe de altfel, au început să curgă tot felul de posibile motive. Chiar dacă este greu să zicem în momentul ăsta care sunt, tu fiind acolo, fiind implicat de atâta timp în tot procesul, știi totuși care sunt criteriile și știu și colegii tăi. Lucrurile acestea punctuale, gen lipsa plăcuțelor bilingve, pat arât, lipsa sediului pentru filarmonică, deci niște lucruri punctuale. Crezi că au cântărit în vreun fel? Dacă nu mă înșel, în faza unde au rămas 4 orașe, problema aceasta legată de integrarea romilor era enunțată. Sper că nu greșesc. Așa este. Acest proiect, în esență, este un proiect de dezvoltare socio-economico-culturală. Cam asta este filozofia proiectului și de aceea Uniunea Europeană, juriul Uniunii Europene decide să acorde acest titlu unui oraș care se poate dezvolta mai mult cu ajutorul acestui proiect. Iar ordinea este social, economic și cultural. Mai degrabă, cultura este mijlocul prin care se împlinesc celelalte două.
Și din această perspectivă, cred că, bun, fiind un proiect care se bazează pe nevoi, cu siguranță și noi, ca și Timișoara, la fel ca și București și Baia Mare, am adus niște nevoi în față pe care am dorit să le soluționăm cu ajutorul acestui proiect. Cred că niciun oraș din România astăzi nu este pregătit să fie o capitală culturală europeană, de aceea procesul începe cu 5, 6, 7 ani de zile înainte. Dar există timp pentru a ajunge la, să spun, la un nivel mediu european dacă proiectul este implementat cu succes. În ceea ce privește situația plăcuțelor, a problemei de la Pata Râț sau a sediului filarmonicii, pur și simplu noi ne-am asumat îmbunătățirea relațiilor dintre comunitățile orașului cu ajutorul acestui proiect. Pentru noi era o nevoie. Faptul că au existat memorii transmise juriului cu câteva zile înainte de a veni în Cluj, pentru juri a fost o confirmare a faptului că aici există o nevoie. Vă referiți la sesizarea cea legată chiar minus de deci, asociație? Bun, acum, din punctul meu de vedere, nu spun că ne-a ajutat acel lucru. Dar nu ne-a ajutat. V-a încurcat de nu fel. Cred. Nu cred, pentru că acele poziții au confirmat că orașul mai trebuie să facă pași pentru a ajunge la o situație mai bună în ceea ce privește comunitățile sale și, de asemenea, în ceea ce privește comunitatea de la Pata Râț și acolo, pentru că noi nu am ascuns acest subiect. Ar fi cunoscut problema la nivel european și pur și simplu nu puteam să evităm acest subiect într-o discuție despre capitala culturală, chiar dacă lumea ar spune, bun, dar ce legătură are o problemă socială cu capitala culturală? Păi tocmai menționasem că este un proiect, mai degrabă este un proiect socio-economico-cultural și dimensiunea socială este cea care primează foarte mult. Deci răspunsul meu este noi am încercat să adresăm aceste probleme ale orașului în aplicația noastră și am venit efectiv cu soluții pentru a le îndrepta, iar multe dintre proiectele noastre abordează aceste subiecte. De asemenea, erați criticați că raza de impact a proiectului a fost prea mică. Noi de noi, deci Clujul și comunele limitrofe și nu ne-am extins în tot Ardealul, cum a făcut de fapt Baia Mare, a luat partenere județele din jur. Dimensiunea locală sau regională a proiectului are legătură directă cu conceptul candidaturii. 1. 2. La nivel european noi observasem că proiectele regionale în afară de Essen în 2010 pur și simplu fie nu au câștigat, fie în momentul în care au câștigat nu au fost de succes. Pentru că imaginați-vă, în momentul în care discutăm de o abordare regională, vorbim de municipalități, consilii județene, corelarea tuturor strategiilor culturale, economice a 10-15 primării și consilii județene, noi am considerat că acest lucru pur și simplu în România astăzi este prea puțin fezabil, motiv pentru care ne-am concentrat pe ceea ce a însemnat județul Cluj cu, evident, orașul în centrul său. Dar aș aduce un exemplu. Nu contează dimensiunea orașului, contează ceea ce îți propui să rezolvi cu ajutorul acestui proiect. Iar exemplul pe care pot să-l dau, haideți să vedem ce orașe au câștigat în ultimii ani. Păi, în 2014 a fost UMEA, capitală culturală europeană. Este atât de nord încât nu apare nici măcar pe harta meteo a Europei. Este un orășel atât de mic încât nu-l putem găsi pe hartă. Iar în Cipru, în 2017, anul viitor, va fi capitală culturală Paphos, un oraș de 60.000 de locuitori, într-o competiție cu Nicosia și Limassol, primul oraș al țării, adică capitala și al doilea fiind centru economic. Deci nu contează dimensiunea atâta timp cât conceptul tău sau programul tău este calat pe specificul local. Pur și simplu nu cred că am fi putut implementa un proiect. Legat de asta vreau să te întreb exact ceva legat de asta. A existat și ideea asta care am văzut că a prins destul de mulți aderenți, că Clujul deja ar fi destul de evoluat, Timișoara are în schimb un potențial încă neexplorat la maximum. Putem vorbi de o diferență totuși, adică Timișoara are doar potențialul și e în urmă și asta atrage exact cum ai zis. O problemă la care titlul ăsta îi poate găsi soluțiile cumva. Într-un fel, această abordare a fost menționată și de către omologul meu din Timișoara, de către coordonatoarea proiectului, care a spus, noi am demonstrat că avem mai multă nevoie.
Deci discutăm într-adevăr despre nevoi și da, nu vreau să compar acum eu personal diferența între dimensiunea culturală a orașului Cluj-Napoca cu acea orașului Timișoara, dar în analizele Ministerului Culturii, Cluj-Napoca este orașul care are cea mai mare vitalitate culturală după București, pe baza unor evaluări pe care ei le fac. Deci... Da, nu mai este greu totuși să zicem că suntem mult în față de Timișoara. Vorbim de film, poate când vorbim de muzică, de festivaluri, de la teatru, de artă contemporană, dar la teatru nu ne putem lăuda chiar așa. Muzee, de asemenea, clădirea Muzeului de Istorie. Și aș mai aduce un aspect foarte important, care mi se pare că îl omitem. Știm cu toții, din viața fiecăruia, domnul viceprimar, probabil însărcinat direct prin natura funcției sale cu lucrurile astea, imaginea întotdeauna îți ia ochii. Clujul pare că la capitolul acesta legat de patrimoniu, de reabilitarea de clădiri, de punerea în valoare a unor clădiri care să atragă turiștii să-i țină acolo, pare totuși restant, știm mai de una, nu? Scandalul cu s-a ajuns cu intrat în forță la clădiri, la efectiv mini-obiective nu turistice, istorice, adică cu valoare istorică, au fost efectiv rașchetate ca să nu pună în pericol viața. Cum stăm la capitolul ăsta? Adică pare că la capitolul patrimoniu totuși și pune în valoare patrimoniului suntem foarte restanți. Istoric. Mă întreb dacă nu și asta e totuși elementul de fațadă, de imagine. Mă întreb dacă nu contează și asta totuși. La fel cum spunea și domnul Moroșanu, în momentul de față nu știm care au fost motivele. Pot să fie oricare din motivele pe care dumneavoastră le-ați enumerat aici. Nu le știm, probabil că le vom afla într-o lună sau lună și jumătate. Sigur că mai sunt încă multe chestiuni de făcut în municipiul Cluj-Napoca, începând de la partea de refațadizări, în care suntem într-un amplu proces de refațadizare. De an bun. De an bun este un procedeu care, din nefericire, necesită multă muncă și mulți ani. S-au început, s-au schimbat legile între timp. Sunt legi general valabile și la Timișoara și la Cluj. Nu beneficiem de condiții diferite sau București și Cluj. Avem aceleași condiții. Se muncește la chestiunea asta. Până la urmă, în Cluj s-au investit bani în alte lucruri, probabil la Timișoara în alte lucruri, și n-aș vrea să fac o comparație neapărat între Cluj și Timișoara, pentru că sunt anumite domenii în care Clujul este mult în fața Timișoarei, la fel cum sunt unele domenii în care Timișoara excelează și are mult mai multe lucruri. Bun, unde ați amintit, suntem noi în urmă? Ați amintit și de teatre, ați amintit de operă. Astea, gândiți-vă că nu sunt făcute în ultimii 25 de ani, sunt făcute de pe vremea comunismului. Au fost făcute. Ori ce vină are un municipiu sau municipiul Baia Mare sau, cum spunea colegul, orașul acela din nord în care nu apare pe hartă? Deci nu astea sunt lucrurile care cred eu că au contat, că avem 10 teatre sau 10 muzee sau nu avem niciunul, ci nevoia lor, dacă le putem pune. Noi am avut proiectul în care să spunem, domnule, nu avem, dar le vom face. Am fost destul de coerenți, am arătat că și avem cu ce să le facem. Atât primăria cât și Consiliul Județean au alocat cei 21 de milioane de euro necesari pentru proiectul nostru. În orice caz, chiar dacă am fi câștigat titlul, obligația bugetară aparținea în foarte mare măsură municipalității și tot nouă ne era și obligația de a le implementa. De aceea, singurul lucru care ne lipsește în situația asta este recunoașterea internațională. În rest, proiectul merge înainte, este un proiect vital, cum am spus, sunt 11, cel puțin 11 proiecte pe care le vom face până în 2020. Pot să vi le enumăr dacă credeți că sunt, sunt interesante. Păi, primul, vrem să facem un centru european de artă contemporană în clădirea. Acum, nu o să spun că ăsta este primul și cel mai important. Sunt proiecte care vrem să le... Unele sunt deja în desfășurare și sunt aproape finalizate, cum este, de exemplu, parcul din Gheorgheni, pe 9,4 hectare, care în luna viitoare, la sfârșitul lunii viitoare, va fi dat în folosință. Ăsta este un proiect care a fost pus în Cluj, capitală europeană a culturii. Deci, practic, Centrul European de Artă Contemporană, care vrem să-l facem în trei locații din Cluj. Una din locații este cea a Gării Mici, în care vrem să o transformăm și să o redăm publicului. Da. Vrem să facem reabilitarea Someșului, acolo să facem o regenerare urbană cu noi spații, cu spații de promenadă, cu mobilier urban. Practic, să integrăm râul în oraș, care cred că este un proiect foarte frumos, costă aproximativ 25 de milioane de euro, lucru pe care îl vom face. Am început deja din anul 2016, dacă știți, anul ăsta au avut loc acolo destul de multe activități culturale foarte frumoase și ăsta este un program care merge pe 4 ani. Da, dar ne-am trezit cam târziu, zic eu, că suntem riverani.
Bun, acum am avut alte priorități. Pentru erau de mult Rivera în sigur, ei au făcut Bega. Noi am făcut, dacă mergeți în Cluj, orașul Comară, o să vedeți că aproape toate străzile din centru sunt reabilitate. Discutăm de Piața Unirii, care a fost unul din proiectele incluse în Cluj Capitală Europeană, care este aproape de finalizare. Urmează doar etapa a treia, cea cu latura diesel, să spunem așa. Acum se lucrează pe latura estică, în care jumătate din ea în 30 de zile va fi gata. Discutăm de reabilitarea pieței Mihai Viteazu, care și acolo avem un proiect foarte frumos. Discutăm de reabilitarea turnului pompierilor, unde există un concurs de idei. Discutăm de reabilitarea zonei Cetățui, unde vrem să facem un amfiteatru. Acolo deja municipalitatea a cumpărat un teren de 10.000 de metri pătrați, unde vrem să facem un teatru de vară. Reabilitarea monumentelor, monumentul Carolina și Fecioara Maria. Deci avem câteva proiecte importante pe care vrem să le punem pe tapet. Realizabile în câți ani? Până în 2020 trebuie să le ducem la bun sfârșit. Sigur, acum probabil că nu o să le putem duce până în 2020 la bun sfârșit și vom întinde probabil cu 2 sau 3 ani, dar unele din ele sunt începute, care suntem obligați să le finalizăm. Bun, proiectele acestea de investiții, sunt convins, și dacă nu exista toată competiția și agitația aceasta cu titlul, tot trebuia să le faceți și poate societatea civilă ar fi semnalat. Florin știe prea bine și nouă data a semnalat că unul din aspectele centrale ale acestei competiții era relația cu comunitatea, relația între comunități. Aici sunt curios, cât din ce v-ați propus se va face fără acest tip? Da. Înainte de asta, vreau să spun că există un proiect tot din cele 11, se cheamă Sistem Integrat de Comunicare, care tocmai asta are rolul de a îmbunătăți comunicările culturale și interacțiunile cu cetățenii. Ăsta este și scopul lui, ăsta a fost demarat deja în anul 2016, are implementare până în 2017. Până în 2020, deci sunt anumite 2017. Proiecte care trebuie să se întâmple în 2016-2017, altele 2017-2019, 2016-2020, în funcție de mărimea proiectului și de efortul financiar pe care sunt proiecte totuși de investiții. Sunt curios totuși de la Florin să aflu proiectele astea de dinamism între comunități, între evenimente culturale care implică oamenii, cum se vor întâmpla astea și... Înainte să răspund la această întrebare, vreau să subliniez rolul de catalizator pe care acest proces al candidaturii l-a avut asupra inclusiv strategiei de dezvoltare a orașului. Haideți să ne imaginăm că în loc să discutăm despre Cetățuie sau despre Someș sau despre Turnul Pompierilor, atunci când am început acest demers, probabil administrația avea o altă agendă. Probabil că putea să facă canalizarea într-altă zonă a orașului, să reabiliteze fațadele altor clădiri sau în loc să facă, știu eu, Centrul Regional pentru Excelență în industrii creative, decidea să facă altceva. Din punctul meu de vedere, ceea ce s-a întâmplat în acești ani, iar unele dintre proiecte sunt în faza terminală, Creicul, siguranță, știu că este 80-90% finalizat. Deci, aceste proiecte probabil că n-ar fi apărut pe agenda administrației. Ar fi fost altele, poate, orientate înspre o altă direcție. Din punctul meu de vedere, faptul că avem acum aceste obiective, unele, repet, în implementare, altele cu siguranță vor fi gata la orizontul anilor 2020, este marele câștig. Altfel spus, am orientat sau împreună cu administrația am reorientat atenția dinspre a face investiții edilitare înspre a face investiții care sprijină infrastructura culturală a orașului sau cea de divertisment. Acum revenind la întrebarea pe care ai pus-o. Acele relația sau îmbunătățirea relației între comunitățile orașului, din punctul meu de vedere, am făcut pași foarte mari în acest sens. Aș dori doar să menționez un lucru, nu știu câtă lume știe acest aspect, el este prezentat în aplicație. Noi am lucrat îndeaproape cu comunitatea din Patarât. Este poate acel proiect în care i-am implicat ca și parteneri, la fel ca și orice comunitate. Unul dintre proiectele din aplicație JVPen, care înseamnă Trăiește, el este creat de către ei. Ei au muncit acolo pentru a scrie acest proiect. Ne-am apropiat în acești 2 ani, cel puțin în ultimii 2 ani de zile, de comunitatea din Patarât și, din punctul meu de vedere, ăsta este unul dintre marile câștiguri. Pentru multă lume nu este important acest lucru, dar Clujul la nivel european are această problemă care trebuie adresată. Nu o să o rezolvăm noi cu proiectul capitalei. Bine, am văzut că în anunțul eșecului, din păcate, inclusiv un tânăr în limba romale sau a făcut o urare acolo în piață, deci a fost un moment. Spuneați de parcul din Gheorgheni, care este o oază verde
care de care se vor bucura foarte mulți locuitori a Clujului. E bine, dacă am pierdut titlul de capitală culturală, poate municipiul Cluj-Napoca dorește să obțină un alt titlu, cum ar fi cel de capitală verde a Europei. Inițiativa aparține mai multor asociații civice. Acestea recunosc încă din start că, în mod normal, Clujul nu poate lua titlul cu infrastructura existentă, dar Comisia premiază și orașele care au depus eforturi considerabile de la demararea candidaturii. Cei care vin cu propunerea de Cluj Verde spun că energiile pot fi mobilizate din nou în jurul unor probleme care îi preocupă pe clujeni zi de zi. De la traficul din oraș la insuficiența spațiilor pentru petrecerea timpului liber ori lipsa unui sistem de colectare selectivă la sursă. Inițiatorii propun și un sistem eficient de colectare selectivă și reciclare, în paralel cu consultarea oamenilor din Patarât pentru obținerea unor locuri de muncă decente. Este într-adevăr o miză. La Patarât știm bine, 1500 de oameni stau în jurul unor rampe care sunt poluante, sunt incendii constante, dar printr-un astfel de proiect sperăm noi că se poate veni cu colectare selectivă mai ok și cu reciclare, astfel încât să ajungem într-o situație în care oamenii nu mai stau în jurul unor rampe poluante. Pentru a avea șanse la această titulatură, Clujul ar trebui să aibă mai multe parcuri și locuri de joacă, să deschidă curțile școlilor pentru sport, noi spații publice, mai ales în cartiere, creșterea cantității de rezervații în jurul orașelor. Am mai depus sesizări și am participat la dezbateri vis-a-vis de cum se construiește în oraș, pentru că vedem zi de zi o presiune de a construi în păduri, de a construi nivezi, de a tăia fiecare metru de spațiu verde care îl mai avem, deși orașul are aproape 4.000 de hectare de teren de construit disponibile, deci nu cred că putem spune că nu avem unde construi și că blocăm dezvoltarea orașului dacă ne dorim și un oraș verde. O altă idee este crearea unui sistem de transport public coerent printr-o rețea de piste de biciclete și a unor coridoare pietonale în afara zonelor de trafic auto. Urmează ca autoritățile să demareze consultări pentru a dezbate posibilitățile de a demara proiectul candidaturii. Ce spuneți? Am avea șanse? Șanse există. Dacă nu ai șanse, cât de mari? Că nici nu te mai înscrii și nu mai încerci nici măcar să candidezi. Eu cred că este foarte bine să candidăm la orice competiție, pentru că asta, în primul rând, ne face să învățăm cum se fac lucrurile și ne obligă să facem niște pași importanți într-o anumită direcție. Referitor la spațiile verzi, suntem deficitari. În fiecare an încercăm să îmbunătățim și să plantăm cât mai mulți arbori. Spre exemplu, anul trecut au fost plantați peste 150.000 de arbuști și peste 1.500 de pomi, de copaci, care din fericire nu s-au uscat, sunt acolo, dacă vedem strada Moților, dacă vedem Eroilor, dacă vedem strada Horea și în alte părți, și este un efort constant pe care îl facem pentru bunătățire. Dacă pe spațiile verzi s-a făcut ceva, am plantat măcar copaci, în privința gunoaielor nu am făcut mare lucru. Păi, nici cu selectarea lor, avem, nici cu depozitarea, avem o rampă, două rampe temporare care se tot aprind, una în special, în fiecare sfârșit de săptămână. Deci, rampa la care aparține de către primărie nu se aprinde. S-a aprins o singură dată. Acolo s-au făcut câteva plângeri penale împotriva unor domni indivizi care noi așa credem că a fost, dar n-aș vrea să intru în detaliile nici astea, pentru sens. Că este treaba poliției să stabilească lucrurile acestea. La rampa noastră de depozitare temporară se face și selecția gunoaielor, dar în schimb avem un proiect foarte interesant care l-am și inițiat și l-am și implementat, este vorba de îngroparea tuturor punctelor gospodărești. Care îngropare, asta înseamnă că se face colectarea selectivă, acolo sunt pe patru categorii, fracție umedă, carton, hârtie, plastic și metale, ceea ce este foarte, foarte bine. Acolo nu mai avem un focar de infecție, nu mai vin animale. Ideal. Avem realizabil. Unul deja implementat, costă 10,5 milioane de euro. Avem 700 de puncte gospodărești care vrem să le îngropăm în următorii 3 ani. În următoarea perioadă vom veni cu un program concret, câte vom mai face. Unul l-am făcut. Implicați deja, funcționează. Implicați comunitatea, domnule viceprimar. Da, și sigur. Și legat de colectarea selectivă, în momentul în care o să avem mai multe puncte, putem obliga și companiile de salubritate să-și cumpere mașini pentru selectare și colectarea selectivă. Florin, în continuare, asociația voastră se va implica.
în aceste proiecte? Semnalele pe care le avem din partea administrației locale și județene, precum foarte important și din partea partenerilor noștri, sponsori sau parteneri care ar fi contribuit în realizarea proiectului, toate aceste semnale sunt pozitive. Toată lumea a înțeles că acest efort de 6 ani al orașului, pentru că nu a fost al unei echipe, a fost al unui întreg oraș, trebuie dus mai departe, pentru că dacă ne-am oprit cu adevărat, atunci am pierde. Însă suntem exact în momentul în care vrem să demonstrăm că nu am pierdut. Urmează probabil o etapă de reorganizare, o reconfigurare a bugetului, o reconfigurare a acelor obiective pe care administrația și le-a propus să le realizeze, și odată ce această etapă este finalizată, consider că poate după alegerile din toamnă vom putea să reluăm această discuție mergând înainte cu proiectul Capitalei Culturale. Și foarte important, aș dori să mulțumesc foarte mult comunității clujene care a fost în spatele acestui proiect încă de la început, fie că vorbim de cetățeni, de universități, de administrație, de mass media, toată lumea a fost alături de noi. Și noi vă mulțumim că v-ați bătut în această luptă, jos pălăria, păcat de final, dar mergem mai departe. Ei bine, dacă nu suntem capitală culturală, măcar suntem zilele acestea capitala fotbalului. Echipa națională de fotbal feminin este foarte aproape de o calificare în premieră la campionatul european. Susținem împreună fetele de aur, care sunt la un pas de o performanță unică în istoria fotbalului feminin românesc. Au rămas mai puțin de 3 ore înaintea meciului împotriva Greciei, ultimul din grupa a treia de calificare la campionatul european de anul viitor. Încercăm să aflăm acum care sunt șansele echipei naționale feminine de fotbal a României să se califice la turneul final, sau măcar să intre la baraj. Pe stadionul Dr. Constantin Rădulescu din Cluj-Napoca se află acum domnul Sandu Tăbârcă, coordonatorul loturilor naționale a Federației Române de Fotbal. Bună ziua! Bună ziua! Astăzi pornim ca favorite, având în vedere că în tur am câștigat cu 3-1. Pot apărea surprize? În fotbal orice surpriză este posibilă, dar nu ne dorim numai surprize plăcute. Suntem în fața unui moment istoric și dorim ca fetele noastre să nu aibă trac. Încă nu avem experiența unor asemenea meciuri decisive. Am văzut cât de greu a fost împotriva fetelor din Ucraina. Am făcut o risipă mare de energie, am consumat foarte multă energie și sperăm că astăzi fetele să fie la înălțime pentru a ne aduce o bucurie istorică. Spuneți-ne, vă rog, înainte de ultima rundă, unde ne clasăm? Nu v-am înțeles, dacă puteți să repetați întrebarea. Să ne spuneți, înainte de ultima rundă, înainte de acest meci, unde ne clasăm? Am văzut o radiografie făcută pe site-ul FRF despre șansele României pentru calificare în turneul final. Erau tot felul de calcule destul de încurcate. În primul rând, mă scuzați că vă întrerup. În primul rând, am dorit să jucăm fotbal și să nu facem matematică. Este simplu pentru noi. Noi trebuie să câștigăm la același scor cu care câștigă și Rusia. Și atunci suntem calificați. În afară de faptul acesta, de ce am spus că nu dorim să facem matematică? Pentru că fetele oricum și-au depășit condiția. Bineînțeles că ne dorim calificarea direct. Dar meciul de baraj îl avem deja în bagaj, cum se spune. Iar acum tot ceea ce va veni în plus este bonusul pe care fetele acestea îl câștigă fără nicio îndoială. Domnul Tăbârcă, Ovidiu Cornea, jurnalist la Monitorul de Cluj. Vreau să vă întreb, totuși, din câte rețin, România practic e pe 7 în momentul ăsta, nu? Din 8 echipe ale ocupantelor de loc 2. Greșesc? Da. De aceea avem nevoie de o victorie pentru a depăși penultima clasată, deci a 6-a clasată, care este Finlanda. De aceea, noi trebuie să avem un gol mai mult marcat decât fetele din Rusia și de aceea, dacă scorul în Rusia este 2-0, noi va trebui să câștigăm cu 2-0. Dacă este 2-1, va trebui să câștigăm 2-1. Deci același scor pe care îl vor face fetele din Rusia trebuie să-l facem și noi la Cluj. Am înțeles, să punem totuși și rău înainte. Câteodată lucrul ăsta te previne de hazardări și poate calea spre succes. Dacă ar fi să ajungem la baraj,
Din ce ați studiat, ați văzut valoarea celorlalte echipe, cu cine am jucat cel mai probabil barajul și cât de mari șansele să ne calificăm totuși la Euro? Am încredere în aceste fete. Este posibil, deci, ca să repet, să răspund la întrebarea dumneavoastră, s-ar putea să jucăm împotriva Finlandei sau împotriva Portugaliei. Cele două sunt două dintre candidatele care pot juca împotriva noastră la barajul deja la care ne aflăm. Cum le vedeți? Sunt de valori apropiate cu a României? Sunt totuși stau puțin mai bine? Încă o dată, în fotbalul feminin surprizele sunt întotdeauna foarte mari. Ca exemplu, doresc să vă spun că Finlanda a pierdut meciul de acasă 3-2 împotriva Portugaliei după ce a condus 2-0. Deci fluctuațiile de rezultate sunt foarte, foarte mari în fotbalul feminin. De aceea este foarte greu de prezis sau de preconizat un rezultat. Domnul Tăbârcă, o întrebare mai am. Ziceați de surprize. Mi-este greu să cred că vom face vreodată sau prea curând o surpriză în fața SUA, dar domnul selecționer, domnul Mirel Albon, vorbea de un posibil amical, dacă nu mă înșel. Sunt șanse să aibă loc acest amical de gală, îi putem spune, cu SUA cândva? Da, avem o ofertă pe masă pe care trebuie foarte bine să o analizăm. În cazul unei calificări, cred că în afară de prestigiul acestei calificări, o dispută împotriva Americii ar da o mai mare însemnătate fotbalului feminin din România. UEFA a premiat săptămâna trecută fotbalul românesc feminin. Ce înseamnă acest premiu pentru FRF și pentru noi toți? Premiul Fotbal și Feminitate, vă referiți exact, la acesta? Exact, da. Da, am participat la festivitatea de premiere. Este un lucru măreț ceea ce au făcut oamenii de aici, de la Cluj, în speță prin domnul selecționer Mirel Albon și domnul Alin Cioban. Ei au pus bazele fotbalului românesc și cred că vor rămâne în istorie prin acest lucru. Însuși faptul că ne aflăm în fața unui eveniment istoric de a ne califica pentru prima dată la un campionat european spune absolut totul de ce am câștigat acest titlu. Vă mulțumesc foarte mult pentru intervenție și hai România! Hai România! Vă mulțumesc frumos! O seară bună! Trecem acum la un alt subiect și vă reamintim că astăzi omagiem 150 de ani de la nașterea poetului George Coșbuc, cel care se autodefinea ca fiind suflet din sufletul neamului românesc. Haideți să urmărim un fragment din filmul documentar Mari Clasici, George Coșbuc. Coșbuc reprezintă o valoare cardinală pentru noi românii, reprezintă dimensiunea noastră identitară, care nu este însă astăzi valoarea noastră de căpetenie, valoarea conjuncturală de căpetenie. Trăim astăzi în prelungirea unei alte dimensiuni complementare, cea multiculturală, cea globalizantă. Dar toate acestea sunt niște etichete și Coșbuc, dacă a intrat într-un cont de umbră, este pentru că i s-a aplicat această etichetă de poet al țărănimii, de reprezentant al unui univers rural, a unor valori eventual perimate. Însă nu prin valoarea ideologică și conjuncturală trebuie receptat și apreciat un poet, ci prin valoarea estetică, care este întotdeauna s-a dovedit mult mai durabilă decât cea ideologică, cea conjuncturală. În literatură, ca în toate celelalte domenii, sunt mode. Astăzi nu e tocmai moda Coșbuc. Așadar, nu mă miră că tinerii îl citesc rar pe Coșbuc și nu-l mai recită niciodată. Coșbuc, care a tradus atât de mult din literatura europeană și universală, Coșbuc, care a folosit atâtea motive de diverse origini, nu poate fi redus doar la poetul țărănimii, nu poate fi redus doar la un poet rural, chiar dacă universul poeziei lui este rural. Dincolo de asta se află un poet de o excepțională armonie și frumusețe,
care ar mai avea încă multe de spus dacă ar fi cultivat. Nu avem atât de mulți poeți de valoare estetică a lui Coșbuc, în așa fel încât astăzi să putem să ne permitem să îi uităm, să-i ignorăm. Rămânem în zona satului românesc, de această dată cu niște meșteri populari care, împreună cu un designer vestimentar, au încercat să valorifice motivele tradiționale, să le reinterpreteze și să le includă în ținute vestimentare contemporane. Alături de noi se află acum doamna Cioto Tunde, coordonator al proiectului 100% Made in Cluj din partea Asociației Inceptus România. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua! Și doamna Kelemen Ana, meșter, Asociația Artă și Tradiție Mera. Bună ziua! Bună ziua! Doamnelor, în ce constă acest proiect? Cum ați pornit la drum? Cine a avut ideea? Cum v-ați găsit partenerii? Da, ca să pot să vă răspund la întrebare, aș dori un pic să povestesc despre ce am făcut eu în ultimii 10 ani și cum am ajuns la acest proiect. Eu mă ocup cu finanțări nerambursabile în sectorul creativ și valorificare patrimoniului imaterial. 2 ani am coordonat un proiect atelier de meșteșuguri care valorifica patrimoniul imaterial existent în satele Transilvaniei de Nord și așa am ajuns, văzând comorile care se află în satele românești și în satele aparținând minorităților, satele maghiare, așa am ajuns la inițiativa 100% Made in Cluj, inițiativă care vine cu o abordare foarte, foarte simplă, care aduce tradițiile meșteșugărești, tradițiile vechi în, face o întâlnire cu contemporanul. În cazul nostru, contemporanul este reprezentat de designerul Oana Lupaș, iar tradițiile de către artiștii, că sunt artiști, de către artiști de la Asociația Artă și Tradiție Mera, Asociația Produs de Băișoara și Asociația pentru Sprijinirea Dezvoltării Rurale de Zmir. Deci nu ați intrat numai în comunitățile maghiare, ci ați cooptat și comunități românești, deoarece... Sigur. Sigur, pentru că patrimoniul material există în toate comunitățile și sunt speciale, valoroase și fiecare comunitate are specificul tradițional care trebuie păstrată și inclusă, reinterpretată și inclusă în contemporan. Din punctul meu de vedere, meșteșugurile, tradiția, este o pârghie foarte importantă pentru dezvoltarea satului, poate să contribuie la dezvoltare economică, poate să crească bunăstarea populației din mediul rural și de aceea numesc eu 100% Made in Cluj o inițiativă, pentru că pe termen lung avem un plan de a extinde, de a duce mai departe, nu numai ținute vestimentare și produse de uz casnic, mobilier, să o includem în colecție în care tot așa meșteșugari care pictează lemn din zona Călatei să lucreze împreună cu designer de produs și să facă produse care sunt vandabile nu numai în piața din România și și în piața externă. Mă adresez artistului de la Mera. Acolo a avut loc o tabără de creație în satul dumneavoastră. Da, și acum mai vrem să facem pentru o zi. Încercăm și noi. Cum a fost primită această idee? Ca motivele dumneavoastră, dumneavoastră coseați oricum cu mărgele, deci aceste cusături le făceați de când vă știți, să le includeți în ținute moderne, cum ar fi. Dar trebuie să câștigăm ceva bani. Și corect, așa că... corect. Ați învățat ceva nou? Nu, am folosit cea veche pe bluzele moderne. Ce ați făcut dumneavoastră? O bluză? O cămașă? Ce v-a plăcut cel mai mult că v-a ieșit? Așa o combinație. Bluză, cămașă, toate. Toate. Ce facem așa, eu cred că toate sunt frumoase și bune. Cât de complicat este să realizez o astfel de bluză? Băi, nu e așa complicat, că în asta am trăit și asta am făcut din copilărie. Cât durează atunci, să vă întreb, așa pe... Păi orice, o zi, două zi, așa, dacă așa mai simplă, faci. Dacă facem așa costume, asta durează mult timp. Finalitatea proiectului, deci spuneați,
trebuie să facem orice ca să vindem. Da. Aceste obiecte vor fi vândute? Aceste creații? Sau... Aceste creații vor fi promovate și vor fi o să arătăm ca o colecție care vor fi expusă și lumea poate să o comandă ulterior direct de la meșteșugari. Asta e scopul, pentru că noi am primit pentru această inițiativă o finanțare de la Consiliul Județean Cluj, ne-a sprijinit în a crea o colecție care să fie doar expusă și promovată. Iar cei interesați, celor cărora le place, pot să o comandă direct de la meșteșugare. Asta e ideea inițiativei noastre. Trebuie să spunem că această colecție va putea fi văzută mâine la Muzeul Etnografic de la ora 10. O să fie artiștii prezenți acolo și designerul vestimentar pe care îl avem la telefon. Bună ziua, doamna Oana Lupaș! Bună ziua! Ei, spuneți-ne, cum ați intrat în acest proiect? Ați mai fost implicată până acum în astfel de proiecte? În astfel de proiecte nu am mai fost implicată. A fost foarte ușor pentru că am povestit cu Tiunde și povesteam într-o zi planurile noastre de viitor și tot ceea ce facem noi și tot ceea ce înseamnă tradiția și elementele tradiționale pentru noi. Iar împreună cu ei am reușit să facem acest proiect. Deci, practic, e datorită lor, datorită lui Tiunde și datorită fundației. Cum a fost comunicarea cu meșterii populari? Au învățat de la dumneavoastră mai mult ei sau dumneavoastră de la ei? Cred că a fost cumva reciproc. Să zicem că noi, mă rog, eu ca și designer am tendința de a adopta cumva toate aceste elemente tradiționale, de a le adopta pe materiale mai neconvenționale, de a le transpune cumva într-o zonă contemporană. Practic, dacă e ce am adus noi, e exact toată treaba asta contemporană, de a le transpune într-o zonă mai portabilă, mai accesibilă tinerilor, pentru că e, cred că, cum știți, e destul de greu să porți doar o ie. E foarte frumos în momentul în care poți să iei elementele tradiționale și să le duci într-o zonă contemporană. Dar, sincer, experiența pe care am avut-o eu a fost una foarte frumoasă, pentru că doamnele sunt cu niște mâini extrem de iscusite. Ea a revenit la modă. Acum este drept că ea și adusă din China și de peste tot din India și din alte părți, din păcate. Dar și ținutele care, așa cum spuneți dumneavoastră, au modele tradiționale. Am văzut câteva dintre creațiile dumneavoastră. Spuneți-ne, se bucură de succes? Da. În rândul tinerilor sau indiferent de vârstă sunt căutate? Indiferent de vârstă. Dar chiar mai mult aș putea să spun că adică majoritatea clientelor noastre sunt undeva între 25 și până, nu știu, cât de sus, așa, ca vârstă. Pentru că lumea apreciază foarte mult trăderile tradiționale. Pentru că e un foarte mare păcat să se piardă toate aceste elemente frumoase ale culturii noastre românești. Vă mulțumesc foarte mult pentru intervenție. Și eu vă mulțumesc foarte mult și îmi pare încă o dată foarte rău că n-am reușit să fiu acolo, lângă voi. Nu-i nimic, mai găsim un pretext să ne fiți alături. Mulțumesc mult! Prin urmare, o să aveți mult succes cu aceste ținute, o să aibă trecere. Te-ar tenta? Pentru doamna ta? Da. Da, asta da. Aș fi vrut să și întreb pe doamna sau domnișoară designer. Ce gen de creație avem în vedere? Adică ținute mai degrabă casual sau chiar ținute, am văzut persoane, femei în general, chiar la ocazii, considerând că stă pe același calapod o ținută elegantă, tradițională, lângă o ținută de 4 ace de altă factură. Și în funcție de ocazii ar putea fi o variantă, dacă stilizările într-adevăr s-au adus în contemporan și... Chiar tu îmi departă o bluză
Exact. Cusută cu mărgele, foarte frumoasă. Și în aceeași timp foarte simplă. Răspund eu la întrebare, pentru că lucrând cu Oana, știu stilul ei, ea promovează modă purtabilă, un design special, dar foarte, foarte purtabilă și comodă. Foarte accesibil. Foarte accesibil, asta este stilul ei. Dar aș vrea să întreb pe doamna Kelemen, că zicea dânsa că preocuparea și de a redescoperi meșteșugurile. Vin tineri în urmă? Adică există totuși? Aveți urmași sau vechea poveste? Nu. Avem urmași. Chiar și la școală am fost cu pictură și cu sutură vrem să facem. Că aia vechi trebuie să aducem. Și sunt interesați? Adică să creeze și ei, să coasă cu mărgele? Copiii cu, sigur. Și asta că copiii, dacă prindem acum, atunci nu o să fie problemă. Dar nu o să uite și o să... Doamna Kelemen, da, acasă, urmașii dumneavoastră, vă ajută? Sunt meșteri populari și ei. Da, dar nu stau cu mine. Că stau departe de mine. În Ungaria? Nu, în Ungaria, în România. Dar nu e la mine. Dar sunt o meșteri populari? La fiică mi-a place și cusătură, place și să lucreze cu mărgele și mărgele și ea face. Nepoata mai mare, aia, așa, dar încă nu-i târziu. Da, am să așa știți, am și o curiozitate, dacă puneți una lângă alta, o creație tradițională și una așa dusă pe modern. Vi se par care fiecare frumusețea ei sau totuși una nu se compară atât de mult cu cealaltă? Păi trebuie să fie la fel. Aia vechi trebuie să fie așa ca și aia nouă. Trebuie să aducem înapoi. Dumneavoastră ați purta o bluză modernă? Sigur. Doar cu motive tradiționale? Sigur. Nici nu mi-e rușine să îmi port nici așa. Și așa și mai cu mare plăcere. Dar așa aveți o ținută deosebită. Este cusută de dumneavoastră sau moștenită? Moștenită de la bunica lui, adică mama lui socră mea, vesta asta. Șorțul să nu vă arăt că așa de ronghioșe ai peste 100 de ani, dar o place, atunci așa am venit. Este autentic, da. Acest lucru contează. Revenind la continuarea acestui proiect, cum v-ați gândit? Să cooptați și alte asociații, să mergeți tot în aceleași comunități pe alte meșteșuguri? Da, inițial ne-am gândit doar în județul Cluj și sigur să atragem și alte asociații, alți designer, cum spuneam, alți designer de produs din alte zone. Doamna Kelemen Nono pictează foarte frumos pe lemn și următoarea inițiativă ar consta în pictură pe lemn cu un designer de produs. Dar pe parcursul implementării am fost căutați de organizații din Bistrița, din județul Bistrița-Năsăud. E plăcut foarte mult și ne-a solicitat cumva să ajutăm să transferăm ce am făcut în județul Cluj și în județul lor și să continuăm acolo cu lansarea unei colecții noi. Următorul pas pentru noi ar fi ca să facem un catalog de prezentare mai mare decât există. Momentan avem o pagină pe internet, să facem un catalog de prezentare care să-l distribuim și să încercăm să participăm la târguri, la expoziții, astfel încât să-i arătăm cât mai multor lume ceea ce se face în comunitățile de lângă Cluj. Și să reușiți să faceți vânzări online, așa cum este târgul de la sate. Da. Exact. Pe care se postează fotografii și produse le poți comanda pe internet. Așa să fie și acest 100% Made in Cluj. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare și de-abia aștept să văd ce creații ați făcut din mâinile de aur, ce a mai putut ieși. Vă mulțumim și noi pentru oportunitatea de a fi prezentă și de a prezenta inițiativa noastră. Cu mult drag! Mulțumesc, Ovidiu! Mulțumesc. Vă mulțumesc și dumneavoastră, doamnelor și domnilor, că ați fost alături de noi. La revedere!